facem biscuiți prăpați. Alo. Atâta. Elina. Caut acum. Acum așa. Mă ne trebuie lingurița. Să învârtim trebuie. Lingurița jos și luăm un pic asta, da? Lași? Punem sar de coc. Gata? Încă o dată? Trebuie. Trebuie un pic asta? Gata. Mai trebuie ceva. Băgăm ouăle. Și uleiul acum. Da, dăm banii! What? Da. Așa. Acum băgăm un pic lingurița. Să mixerul jos. Și mai departe facem aluatul. La ce să pleacă? E gata aluatul. Îl punem acum un pic la frigider. Lasă să mânce, că după aia mai face. Învârt. Uite că nu mai este jos. Uite că nu mai este. Uite. Ce? Uite, scrăpați. Da. Da. Uite. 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 Ești bun, dar lipsește un pic de lapte înăuntru.